Vă salut! Suntem la sediul Poliției Locale. Ieri, colegii de pe camerei video au surprins un eveniment. Haideți să vi-l arăt și noastră și îl comentăm împreună. Deci, avem la Eco-Insula de la Piața din Deal un domn care coboară dintr-o mașină, merge la portbagaj, ia doi saci de acolo, închide portbagajul și vine frumușel, lasă saci jos și pleacă, fără niciun fel de stres. Noi ne chinuim să ținem curățenie prin oraș și sunt unii cetățeni care efectiv abandonează gunoiul, fără să intereseze cine trebuie să muncească în urma lor ca să țină curățenie. Vă spun și concluzia. Am identificat cetățeanul respectiv și va fi sancționat. Noi, pe regulamentul care este astăzi la dezbatere publică, să știți că am făcut amenzile pentru tipul ăsta de încălcare a legii de 10 ori mai mare. Adică de la 100-200 de lei, cum era înainte, l-am făcut de la 2000 la 2500 de lei. Acum aici, pe imagine, dacă vedeți dumneavoastră, mai avem și niște haine abandonate. Vedeți? Astea sunt niște haine abandonate, dar aici lângă, da, avem un container special pentru haine. Uitați, unde este degetul meu aici, este un container special pentru haine. Deci, e lipsă de interes. A fost amendat și cetățeanul care a abandonat hainele. Așa că o să continuăm să monitorizăm. Cum prindem pe cineva care nu respectă regulile de salubritate, dăm amendă. Repet ce am spus și altă dată. Mă votați, nu mă votați, dumneavoastră aveți de făcut o alegere când vor veni alegerile locale. Eu vreau curățenie în oraș.